Bună ziua, oameni buni! Astăzi o să vorbim despre metoda cea mai simplă de a face un zmeu. Poate sunteți liberi, vă duceți într-un parc, într-o pădure, la munte, la mare și vreți să vă distrați cu un zmeu. O să vedem acum cum ne este mai ușor să facem un zmeu. Asta în cazul în care vreți ca dumneavoastră să-l confecționați. Să nu vă duceți la magazine să cumpărați acele torcaflețe, torcalețe sau ce sunt ele. Acelea sunt niște zmeuri care nu sunt performante. Acestea sunt niște zmeuri profesionale, de calitate. Chiar și cioaca aceasta, care e cea mai simplă, e declarat internațional zmeul simplu, este mai performantă decât oricare zmeu din comerț. Așa cum am zis, cioaca se înalță la vânt mai puternic față de celelalte zmeuri, dar asta foarte mulți fug și aleargă cu ea. Nu se aleargă, să stă pe loc. Deci o înalți la vânt foarte mai tare puțin și e foarte simplu de confecționat. În 5 minute ai făcut-o. Nu-ți trebuie decât o ață și poți să te distrezi de minune cu ea. Și ea trebuie să fie, fiindcă nu explică nimeni, nici n-au de unde știi, între 20 și 26. Nu mai mică de 20, cel mai bine de la 22-24. Și o să vă arăt cum se face. Este foarte, foarte simplu. Deci am această hârtie, o îndoi la jumătate. Observați? Se îndoaie 1 cm aici. O să vedeți cum se face corect și să fie de rezistență. Am îndoit așa. Îndoi și în partea aceasta altă. Așa fac numai eu. Nu se știe. Dar pentru forță. Observați? Așa și așa. Și pe partea cealaltă. Bine așa. Un, doi. Și la fel. Mi-am dat seama că așa e ce mai bine. Am învățat multe. Am învățat sute de zmeuri. Eu am practică. De ce știu din filme. Observați așa sau așa. Alegeți una din părți și acum am 2 la jumătate. Dacă vrei să faci iară foarte repede un zmeu, poți să faci un zmeu de paie. Acela are avantajul când te joci cu el, că el poate să facă cercuri, face pica stânga, dreapta, se duce în depărtare, vine, adică face orice mișcare la fel ca zmeul mare. Nu prea e cunoscut, dar eu am arătat, există un videoclip, uitați-vă cum se face acest zmeu de paie, că într-adevăr nu e cunoscut deloc, mai ales internațional. Este zmeul în copilărie și ne jucam, înălțăm acest zmeu în fiecare zi, zmeu de paie. Se înalță în fel de metode. Știți, cele două metode le-am arătat, sunt pe videoclip. El se înalță foarte ușor și la vânt foarte slab, zmeu de paie. Țin minte că aruncam peste o sârmă de rufe la mine în curte și dădeam drumul așa câte puțin. Și veneam peste, cu ața peste sârma respectivă, când se ducea la 15-20 de metri, era deja înălțat. Dar sunt așa cele două metode care le-am arătat ca să înalți aceste zmeuri. În cazul în care nu mai ești cu cineva. O renaște de unul singur, fără nicio problemă. Vom trasa o linie pentru bilic și pentru cap, aici, la 1 cm. Observați. Așa. Deci așa, pe spate, capul, bilicul și a doua spetează. Ca să vă fie mai ușor. Puteți să măsurați la 1,5 cm să dați gaură, cu un cui, cu un ac, cu o sulă, cu ce vreți dumneavoastră, sau la 2 cm o să fac din ochi.
Adică încep de jos de aici și dau gaură. O să luăm o spetează, așa, și o să încercăm să o punem pe hârtie. Observați, așa, în doi, observați, și împing. Merg mai departe, observați, și împing. Uitați-vă cum este. Am adus aproape, o să-i dau drumul din nou, iar o să dau drumul. Foarte mulți mă întreabă, domnule, de unde faci spetezele, cum le faci, din ce le faci? Uitați, aceste bețe, care sunt pe mării, se găsesc la toate magazinele cu debitare. Și vă ziceți acolo și luați de acolo, exact mărimea, trebuie să știți, eu am dat toate datele în cursul meu, adică mărimea trebuie să fie foarte bună și exactă pentru zmeu. În așa fel să nu fie prea grea sau prea subțire, că altfel îl strici zmeu. Deci le găsiți la magazin, luați mărimea care doriți, adică cât vreți ca zmeul să fie de mare, le mai ciopliți dacă este cazul, ca să nu iei o scândură. Când eram mici, noi nu aveam. Și tăiam o scândură, rupeam din gar și o ciopleam până o făceam spetează. Dar este foarte greu, eu am arătat și cum să faci o spetează. Dar dumneavoastră puteți să folosiți de acestea care le găsiți în magazin și acolo vă duceți, cumpărați și vă faceți zmeu fără nicio problemă. Vă mai trebuie, în schimb, sfoară, care trebuie să fie la mărimea zmeului, adică să nu fie prea groasă, că face burtă și nu joacă, și nici prea subțire să se rupă. În funcție de sfoara care o ai, deci în comerț se găsește mai multe de bumbac și de cânepă. Noi nu înălțam zmeul rar cu astfel de sfoară, noi aveam să mai găsește, mie mi-aducea de la Pionerul și din Băvița vecinii, era din zahăr, așa se ziceam, se cosea pantofii și era o sfoară extraordinar de tare. Deci în momentul când știi ce sfoară aia, atunci poți să construiești zmeul. Așa cum am zis, trebuie să fie la mărimea zmeului și sfoara, altfel face burtă sau se rupe, trebuie să fie exact. Și bineînțeles să ai un lipici foarte bun, că lipiciul din comerț nu lipește, trebuie să scrie acolo lipici, hârtie, lemn, altfel nu, se dezlipește și e păcat de muncă care ai făcut-o. Eu am arătat în cursul meu, uitați-vă, și pe un videoclip unde arată exact cum se face un lipici. Care acel lipici, după cam jumătate de oră, așa se face pur și simplu beton. Acela nu mai se sparge zmeul, dar nu se dezlipește sub nicio formă. Deci atenție la lipici. De aceea, după ce îl facem, îl punem în borcanele, în recipiente și îl punem la frigider. Și va sta luni de zile acolo, fără să se strige. Și când vrei să lipești o hârtie ceva, îl scoți și lipești. Este extraordinar. De ce avem nevoie? Făină, zahăr, sare și apă. Puneți pe foc și las purcurița, zicem, și mestecați. Nu lăsați să se prindă, e foarte bine și cu un lemn, așa mai lung, ca să nu vă frigeți. Aveți grijă să nu se lipească, de aceea trebuie să-l mestecați. Și atenție la hârtie, când vă duceți să luați o hârtie foarte subțire, dar foarte tare. Nu mai se găsește, am spus, acea hârtie cerată, care era foarte bună pentru zmeu, era foarte puternică, nu se spărgea.
barencea albastră pe care o făcea maestrul meu, că dânsul făcea zmeul din asta trăia, dumnealui făcea numai cu hârtie, în genere numai cu hârtie albastră, foarte tare, cea care învedeam și noi la școală, cărțile și caietele, și ținea tot anul. Deci atenție la hârtie, să nu fie o hârtie foarte slabă și să se rupă când înalți, sau chiar când încerci să îndoi capul, pleznește. Deci trebuie să fie o hârtie tare, subțire, dar tare și ușoară. Deci dacă vreți să construiți un zmeu, uitați-vă pe canalul meu, sunt foarte, foarte multe clipuri, totul despre zmeu, în care arăt cum se face și tot ce trebuie. Dacă vreți să învățați cum să face un zmeu, cum se face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o soară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu, totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați. Nu mai stă acei zmeurari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu care de fapt ne reprezintă pe noi, nu acele trucaflețe. Acesta este zmeul nostru. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.